Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală în care vreau să văd relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Și a început citirea. Ok. Văd că te afli într-o relație în care nu prea știi exact cum stau lucrurile. Pot fi secrete care sunt ascunse. Pentru alții văd o relație ascunsă de ceilalți, o relație secretă. În alte cazuri văd foarte puternic aici faptul că voi sunteți telepatici. Ai o relație specială cu ceilalți sau cu o anumită persoană din jurul tău. În egală măsură văd niște relații vechi aici care au ocazia acum să crească, să înflorească. O legătură foarte puternică văd aici cu zodia Rac sau cu zodia Scorpion. Văd două persoane diferite, din două lumi diferite, care sunt unite prin acel sentiment de iubire sau sunt unite prin niște coincidențe, prin niște întâmplări care parcă sunt făcute în așa fel încât să te aducă împreună cu această persoană. Văd un nou sentiment pe care tu îl experimentezi, un nou început și e clar aici că poți avea legătură cu un suflet pereche. Văd o legătură puternică, poate cu zodia Gemeni, dar mai văd și o veste de pace, o veste bună care apare în cadrul unei relații sau într-o situație din viața ta. Cineva ia o decizie importantă în legătură cu tine. Hai să vedem în mintea ta. Wow! Păi e clar, uite, tu vrei neapărat să te muți, vrei neapărat să faci acest drum. Fie că e vorba de faptul că ești o persoană căreia îi place să facă mișcare fizică sau o persoană căreia îi place să călătorească. Văd că îți place să te aventurezi în tot felul de locuri, îți place să simți lucrurile foarte, foarte intens în viața ta. Ești într-o perioadă în care tu reușești să găsești un echilibru absolut magic într-o situație în care, nu știu, ai legătură cu două persoane diferite, două lumi diferite. Te văd o persoană foarte puternică, determinată. Mai văd aici o posibilă legătură cu zodia Rac. Iarăși se accentuează mesajul, dar pentru alții poate e vorba de a-ți muta casa sau de a schimba ceva în viața ta. Mergi să vizionezi ceva sau poate chiar aștepți o persoană de la drum sau mai multe persoane. Aștepți persoane care să vină către tine. Văd aici că iei ceea ce ți aparține și mergi mai departe. Lași în urmă niște prieteni, lași în urmă niște colegi, lași în urmă ceva ce tu ai învățat, ceva ce ai practicat în unele cazuri. Dar văd aici pe cineva care ia o decizie în legătură cu o situație dificilă. Să vedem în inima ta ce este. Wow! În inima ta văd teamă, te văd obosită, poate chiar nu te simți foarte bine, însă te văd și cu multă teamă în legătură cu viața ta personală, în legătură cu un prieten, cu persoana iubită. Ai obosit să mai cauți persoana potrivită sau te simți obosit sau obosită într-o situație personală. Da? Hai să vedem la baza manifestărilor tale. Ce te influențează atât de mult? O influență foarte puternică văd aici, ori în legătură cu o persoană care are un marcaj puternic pe astrogramă în berbec, sau care este din această zodie, dar mai văd aici și un șef care are o influență mare asupra ta.
Pentru unii e vorba de un soț, de iubit, zona autorităților, dar poate chiar pentru alții e vorba și de tine. De tine și de faptul că îți dorești foarte mult să ocupi o poziție înaltă în societate sau îți dorești foarte mult respect, îți dorești să devii o persoană independentă, care știe ce vrea. Îți dorești mult respect de la ceilalți, îți dorești foarte multă asigurare din partea lor. Hai să vedem în exterior ce se întâmplă. Bun, avem un 4 de cupe în exterior. Pe 4 ăsta de cupe chiar vorbește despre o legătură cu o persoană care este ușor plictisită, obosită, cineva căruia îi se oferă ceva și evită. Parcă e o persoană care nu știe să aprecieze aici ceea ce are, însă văd și o persoană puțin mofturoasă, care parcă este foarte bine dispusă, se simte bine atunci când se distrează, atunci când trăiește viața la maxim, însă e într-o perioadă așa de plictiseală, e într-o perioadă de pauză. Poate, cine știe, e vorba de o persoană care se simte obosită după o perioadă ciudată. Cineva trebuie să renunțe la ceva, să lase ceva în urmă și acest lucru nu-i convine. Da? O decizie importantă care se ia în exterior și care nu convine unei anumite persoane. Da? Ai legătură cu o persoană care te urmărește, văd aici, ori din familie, ori ai fost la o petrecere, la un eveniment și cineva a pus ochii pe tine. Pe de altă parte, văd o persoană care face drum către sufletul tău. Cineva care încearcă să își dea seama ce faci tu, cineva care face multe drumuri scurte. O primă deblocare, o primă victorie în cadrul unei întâlniri restrânse de oameni. Poate o bucurie care apare din zona prietenilor. Văd aici foarte clar că cineva reușește să găsească o primă soluție, o primă victorie. Dar atenție, pentru că ai legătură, uite aici, cu o persoană care tot evită să ia o decizie, care este foarte sensibilă și care nu prea știe ce vrea. Încearcă să te convingă să mergi pe un anumit drum, într-o anumită direcție. Hai să vedem ce gândește cealaltă persoană despre tine. Se simte foarte atras de tine. Simte că trăiește aventura vieții sale cu tine. Clar aici văd că ai legătură cu o persoană foarte energică. Este o persoană cu un entuziasm foarte mare, care știe foarte bine ce vrea și care dorește să acționeze doar așa cum simte. Poate această persoană vrea să trăiască momentul cu tine. Este o persoană geloasă, să știe, o persoană care vrea să știe totul despre tine. Mereu se uită când ești activ pe internet, când nu ești activ, vrea să știe tot ceea ce faci. În plan profesional, pentru cei care sunteți interesați, văd faptul că stârniți în ceilalți o foarte mare curiozitate, stârniți în ceilalți foarte multă energie bună, poate chiar îi distrați pe ceilalți. Au căzut toate aceste 4 cărți care vorbesc despre faptul că cineva aici ia o decizie, cineva găsește o soluție la o problemă de sănătate sau la ceva ce ține de zona medicală, zona vindecării, spiritualitate, ceva ce ține de o problemă cu banii.
poate chiar o persoană singură care ia o atitudine. Poate ai legătură aici, văd, cu o persoană cu uniformă sau o persoană mai rece, mai detașată, mai dificilă, care este foarte interesată de tine. Poate să fie o persoană intelectuală pentru unii sau o persoană care lucrează cu mintea și care pur și simplu simte că are înviat la viață datorită ție. Însă, da, în egală măsură văd pe cineva care are de luat o decizie foarte importantă, uite, legată de un final. Trebuie să încheie ceva, să încheie această stare de indecizie. Hai să vedem puțin viitorul acestei situații. Viitorul vine cu o veste nu tocmai plăcută, cu 3 de spade. Pe de altă parte e vorba de a repara o inimă rănită. La un moment dat, uite, se ia o decizie, da? Se ia o decizie radicală, o decizie care, nu știu, nu este foarte plăcută de către cineva sau e o persoană care rămâne aici cu inima frântă. La o zi sfântă vei avea o discuție importantă cu persoana iubită sau cu o persoană anume. Dacă ești o persoană singură, vezi că ai ocazia să cunoști o persoană, însă încă are inima frântă sau mai are de rezolvat niște probleme din trecutul său. Da? Foarte clar se vede acest lucru. Și uite, văd un final aici, deci se încheie o perioadă ciudată, se finalizează. O ultimă carte voi cere pentru tine, 6 de monede. Da. Investești în ceva împreună cu persoana iubită, iar în alte cazuri văd aici niște bani pe care îi primești sau un cadou, faptul că reușești să rezolvi niște situații, dar mai văd clar și faptul că cineva rezolvă o problemă legată de niște bani, legată de o problemă financiară. Cineva aici află niște secrete la un moment dat, să știi, pentru că este o persoană care tot a evitat sau care și-a urmărit interesul, a spus, ei, eu sunt confortabil în situația asta, atunci nu mă mai complic cu relația, lasă, tu spui acolo și eu fac tot ce-mi place mie. Și nu o să iasă niște lucruri la iveală. Printr-o persoană mai tânără sau printr-un adolescent. Da? Soluția, da, este să faceți lucruri noi împreună dacă vreți să continuați relația, situația. Să o luați de la zero. Sau să, nu știu, să fie o relație mai deschisă, o relație diferită în care să trăiți clipa și poate chiar fiecare să fie pe cont propriu. Văd bani la mijloc, da? Deci vor fi bani, va fi stabilitate emoțională, poate chiar să apară și un proiect de suflet comun sau poate un copil pentru unii, știu eu. Da? Totuși aici văd o legătură foarte puternică, uite, o balanță fericită și un nou început. Pentru cei singuri să știți că apare o nouă persoană care va mai avea probleme într-o fostă relație, fie că încă mai este cu gândul, fie că încă mai au prieteni comuni, fie, nu știu, că încă cealaltă persoană este deja într-o relație, într-o căsnicie, depinde. Bun, dragilor, hai să vedem și zodiile implicate aici și avem Berbec, Rac, Săgetător, Fecioară, Capricorn, Gemeni, Balanță, Leu, Berbec, Vărsător, Rac, Pești, Săgetător și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și de asemenea te aștept cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți urez o zi sau o seară binecuvântată.